Ce să-l punem, Teo? Să-l țin? Să-l Nu. pozez cu piciorul? Nu. O să pozez după aia. Hai, ma. Mai bine îl ține și pui jos așa. Vrea să bate piciorul celălalt. Ala trebuie tot așa prin operație, rupt de acolo și pus drept. Da. Ai, perfect, perfect, perfect. Cam câte pastile ziceți că vă trebuie pentru paralizare? Vezi câte chile au, Teo, fiecare. Zi, mama. Nu, eu întotdeauna le dau cu o pastilă mai mult decât ele, să-și facă efecte. Și asta a zis să-i dau 2, am dat 3. Ori îi face efectul, ori Păi nu. câți ar fi? 4? Vezi ăia mici, Teo. Vai, de unde ai fost? De momo. 4 ăsta, o dată, adică trebuie să-i punem 4 cu 4 normal. Frumoasele. 32.